Vom vizita câteva din vestitele mori de pe Valea Rudăria, începând cu moara Firiz. Mările tradiționale sunt construcții simple din lemn, așezate pe 4 furci, stâlpi din lemn, acum din beton. Vedem cum apa rotește ciutura, roata mării, antrenând fusul, axul, care la rândul lui învârte piatra de moară. Apa vine cu putere pe acest vălău, jgheab înclinat, alimentat fiind de o ierugă, canal prin care, după ce învârte ciutura, curge spre următoarea moară din aval. Intrăm în moară și vedem sistemul de măcinare. Din coșul de lemn, boabele ajung în găletușa din piatra rătutoare, fiind treptat mărunțite pe măsura zdrobirii între cele două pietre, piatra de jos fiind stătătoare, adică fixă. Făina rezultată cade în ladă. Mica piesă de lemn din stânga se numește ciocat, care face să vibreze păstăvița prin care alunecă boabele ce vin din coș. Vedem vălăul, adică jgheabul înclinat înainte de intrarea sub moara Firiz, după care urmează ieruga, sau canalul de alimentare al morilor, de pe malul drept al râului. Aici din beton, dar tradițional, ca aici, din pământ cu pereți din lemn. A Montei de Firiz este moara Bățolea, care în trecut se cam bățâia, fiind total refăcută. Nu e nimeni acasă, așa că ne îndreptăm spre moara Pățoanea, văzută pe celălalt mal. Ciutura mării Bățolea stă nemișcată. Traversăm ieruga, care alimentează mai jos și moara Firiz, canal situat pe malul drept al râului. Pe o lungime de circa 2 km, albea râului este însoțită de 2 canale laterale, pe cel stâng înșirându-se 8 mări și 7 mări pe cel drept. Moara Pățoanea. Fusul, adică axul mării, este sprijinit pe un lagăr din cremene. Tradițional, atât fusul cât și ciutura sunt de lemn, acum din metal. Tradițional, moara e făcută din bârne de fag, având acoperiș în 3 sau 4 ape, cu învelitoare din șindrilă. Din șosea revedem moara Bățolea și apoi cărarea prin albie spre următoarele 2 mori. Detaliu cu ciutura mării Bățolea și vedem clar că se poate roti numai în sens antiorar. Deci este o moară din categoria îndărătnicelor, fiind de altfel denumită și îndărătnica mică. În stânga, îndărătnica dintre râuri, iar în dreapta, în imagine, îndărătnica de la Părete, probabil cea mai veche moară din secolul XIX. Între ele, stăvilarul de Bușteni cu iazul din spate. Sub îndărătnica dintre râuri, ciutura se învârte în sens antiorar, fiind și ea îndărătnică, dar nu cu sensul de încăpățânată, ci cu cel de mers înapoi, îndărăt. Din șosea vedem de ce se numește îndărătnica dintre râuri. Deși protejată de o stâncă masivă, moara a fost distrusă de viitura din 2014, fiind refăcută pe fundații de beton în 2015. Aceste mări sunt administrate în comun de un număr de 15-25 de familii numite rândași, deoarece fiecare își așteaptă să le vândă rândul. Calitatea de rândaș se poate vinde sau moșteni cu acte scrise cu ștampă de la primar sau notar. O dată pe lună, moara este oprită și toți rândașii au obligația de a participa la întreținerea ei. În 24 de ore de măcinat se obțin 130-140 kg de făină. Se macină atât cereale, porumb, grâu, ors, secară, cât și legume, fasole, mazăre, etc. Se apreciază că se obține o făină mult mai bună decât la mările industriale, deoarece viteza de măcinare este mai mică și boabele nu sunt arse. Calitatea susține prețurile ceva mai mari la toate mările, fiind aceeași. Făină grâu 2 kg 10 lei, mălai galben 2 kg 10 lei, mălai alb 1 kg 10 lei. De asemenea, sunt de vânzare produse naturiste locale, inclusiv palincă de calitate, dar și suveniruri. Vălăul, jgheabul morii și apoi ieruga, canalul, prin care este adusă apa de la iazul văzut anterior. Vedem stânca protectoare a îndărătnicii dintre râuri și ne îndreptăm spre următoarea moară, pe aleea amenajată sub șosea. În Valea Rudăriei, de la 8 mori existente în 1722, numărul lor a crescut la 51 în perioada 1874-1910. O femeie mai în vârstă vinde turiștilor bunătăți tradiționale și în același timp supraveghează moara Trăiloanea,
una dintre cele mai autentice. Vizităm moara, deși momentan nu funcționează. Marea viitoră din 1910 și altele care au urmat de-a lungul timpului au distrus o parte din mări, unele fiind refăcute. După căderea comunismului, 1990, mările au fost lăsate în paragină. Valoarea lor de patrimoniu național a fost însă recunoscută, astfel că în anii 2000-2001, un număr de 22 de mări au fost reparate și puse în funcțiune printr-un program cu finanțare europeană. Doamna face reclamă mării sale, Trăiloaia, prezentându-ne afișul Făină proaspătă de la cea mai mare piatră dintre toate mările. Cea mai mare piatră de moară, da, dintre toate. Localnicii s-au adaptat repede la fluxul din ce în ce mai mare de turiști. În zona de gâtuire a cheilor Rudăriei sunt două stânci mari numite Adam și Eva, care, conform legendei, în diverse variante, îi reprezintă pe doi părinți împietriți de durere în căutarea fiicelor plecată la moară. Mai sus de pod, pe malul stâng al râului, vizităm moara Viloanea, construită în 1970, după ce moara Vecicoanea, aflată pe malul opus, a fost distrusă de o viitură. Revedem sistemul tradițional de măcinare a boabelor între două pietre de moară, în care cea de sus rotitoare, iar cea inferioară stătătoare. Vizităm și restul mării și vom constata că și la aceasta, ciutura, adică roata mării, se învârte în sens antiorar, deși această moară este o îndărătnică. Conform unor frumoase legende, cine doarme peste noapte, pe lună plină, într-o moară îndărătnică, moara măcinând în gol, omul va întineri deoarece moara macină timpul îndărăt, înapoi. Și astfel am întinerit și noi vizitând o parte din traseul mărilor de apă din Rudăria, conținând 22 de mări înșirate pe o distanță de 6 km.